Te pregătești pentru un client. Mergi la întâlnire și îi pui o grămadă de întrebări. Când ești sigur că ai înțeles problema lui, îi prezinți soluția și îi spui cât costă. N-are cum să refuze. Ar trebui să fie nebun să refuze. Te lași pe spătarul scaunului și radiezi în așteptarea deciziei care nu poate fi decât una. Pregătești pixul de care crezi că va avea nevoie ca să semneze. Clientul stă pe gând. Oare de ce iată? Când în sfârșit spune ceva, e o obiecție. O obiecție? Reason! Sunt Marian Hanganu și te afli pe canalul Salesman Pride, unde tratăm vânzările ca pe obiecții, calm, bazat pe știință, înțelept. Stai alături de mine și vei afla de ce obiectează clienții. La finalul filmului vei ști să identifici tipul de obiecție și motivul din spatele obiecției. Astfel vei fi gata să retratezi și să închizi vânzarea. Obiecțiile sunt o manifestare a rezistenței la vânzare. Da, după cât te faci pentru ei, clienții se opun rezistență la vânzare. Pentru asta trebuie să zdrobești. Lumea, nu trebuie să zdrobești nimic și pe nimeni. Rezistența la vânzare este tot ceea ce face un prospect ca să oprească, stopeze sau îngreuneze vânzătorul în încercarea lui de a duce vânzarea la bun sfârșit. Obiecțiile sunt manifestarea exterioară a rezistenței la vânzare. Ele trebuie tratate de vânzător într-un mod satisfăcător pentru cumpărător, astfel încât cumpărătorul să poată lua o decizie rațională, informată, față de propunerea vânzătorului. Vânzătorul fără experiență se tem de obiecții și le văd ca pe un refuz de a cumpăra. În realitate, cumpărătorii obiectează din foarte multe motive. Iată cele mai frecvente. 1. Prospectul vrea să evite interviul de vânzare. Prospectul poate să considere problema pe care vrea să o rezolve vânzătorul ca fiind mai puțin importantă decât alte probleme pe care le are în vedere. Nefiind suficient de importantă, el dorește să amâne discuția cu vânzătorul. 2. Vânzătorul nu a calificat bine prospectul. El se adresează cuiva care nu are nevoie de produsul său, fie nu și-l poate permite. Clientul nu face altceva decât să obiecteze la calificarea sa greșită în prospect. 3. Clientul obiectează din obicei. Fie cărcotaș din fire, fie și-a făcut obiceiul să obiecteze la orice propunere pentru a verifica dacă poate obține cu ușurință condiții mai bune. 4. Prospectul rezistă schimbării. Schimbarea poate presupune riscuri, cheltuieli mari, disconfort fizic sau psihic, așa încât are nevoie de informații suplimentare, vrea să vadă beneficii mai mari sau vrea să se asigure că riscurile vor fi tratate profesionist înainte de a lua o decizie radicală. 5. Prospectul nu recunoaște o nevoie pe care vânzătorul a presupus că acesta o are. Este o situație care apare din cauza calificării greșite sau în procesul de calificare a unui lead în prospect. Uneori prospectul nu recunoaște o nevoie pe care de fapt o resimte din cauza prezentării defectuoase a soluției de către vânzător. 6. Prospectul are o reacție negativă la vânzător, la compania vânzătorului, la produs, la compania producătoare, la brandul propus. Motivele pot ține de valorile și atitudinile prospectului, dar și de valorile și brandul vânzătorului și a fabricantului. 7. Prospectului lipsește informația. Un număr mai mare decât îți imaginezi de oameni pun întrebări sub formă obiecțiilor. Aceasta este clasificarea obiecțiilor. Am să vă dau exemple de astfel de obiecții în episoadele următoare. După aceea vom discuta despre tratarea răspunsurilor la obiecții înainte să trecem la tehnicile de închidere. Vă reamintesc că toată seria se bazează pe manualul universitar american Professional Selling, ediția din 1988, care demonstrează că vânzările profesioniste nu s-au schimbat prea mult. Până data viitoare vă spun la revedere!